Vă salut, dragi prieteni! Vom face astăzi o conservă cu ardei. O conservă garnitură, murătură, dulce, acrișoară, în care putem folosi gogoșari sau ardei capia, chiar și ardei gras, și pot fi și mai mici, pentru că oricum îi tăiem bucăți. Rețeta o am de la sora mea, dintr-o carte de bucate, și sper să aflu până la final cine este autorul, ca să vă spun. Ideea este că eu am adaptat un pic rețeta și am făcut-o cât se poate de sănătoasă, fără prăjeli și fără zahăr rafinat adăugat. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Voi valorifica cei mai mici ardei care au rămas, mai bine copți, mai puțin copți, dați un pic în pârgă așa, sunt buni. Și ăștia, bineînțeles că cei mai buni sunt gogoșarii, că sunt dulci și cărnoși, dar așa cum vă spuneam, nu contează ce fel de ardei folosim. Curățăm așa frumos ardeii, scoatem toate semințele și îi tăiem în fâșii. În fâșii groase cam de 2 cm ar fi perfect. Uite așa. Să vă spun acum ce avem nevoie pentru această conservă, ca să o ducem la capăt. Care sunt ingredientele? În primul rând, 2 kg de ardei, așa curățați de semințe și tăiați felii. Apoi, avem așa, oțet de 9 grade, sare neiodat, boabe de piper, dacă nu, piper măcinat, boabe de muștar. Rețeta spune zahăr, dar eu pun mai degrabă îndulcitor cu stevie, o frunză de țelină și ulei. Mergem acum în bucătărie să continuăm prepararea conservei. Și acum luăm o tavă potrivită ca mărime, poate fi folosită și tava de la cuptor, și răsturnăm ardeii pur și simplu aici. 1 kg odată merge foarte bine. Peste ardei, pur și simplu, punem ulei, 2 linguri. Putem pune și 2 tăvi în paralel și exact asta o să fac. Înainte de a începe conserva, am sterilizat borcanele. Da? Le-am spălat foarte bine și le-am ținut timp de un sfert de oră la 150 de grade. Folosesc borcane mici, exact cât consumăm odată. Cuptorul este încins și l-am fixat pentru 10 minute. Între timp ne ocupăm de partea cu oțetul. Punem vasul la foc și le punem pe rând pe toate într-o crăticioară. Oțetul, piperul, sarea, muștarul și îndulcitorul. 2-3 minute lăsăm să fiarbă. 10 minute la 180 de grade sunt suficiente ca să înmoaie puțin ardeii. Furculița intră ușor, dar nu s-au copt, pur și simplu s-au înmuiat puțin. Și acum ce facem este să transferăm ardeii dintr-o tavă în alta, să-i avem pe toți la grămadă. E important să lucrăm repede aici, iar zeama asta care am fiert-o noi cu oțetul și cu tot, așa înfierbântați fiind, îi lăsăm să se îmbibe un pic cu zeama asta, dar nu foarte mult. Pun un pic capacul cu tava veche, mai lăsăm 5 minute așa să se înmoaie ardeii bine. Între timp am pregătit borcanele aici în tava asta metalică. Ea va prelua căldura și borcanele nu vor pocni. Îi punem în borcane, luând așa cu lingura și de pe fundul tăvii, unde s-a scurs uleiul, oțetul, s-a scurs și sucul propriu al ardeilor care au stat la căldură. Ce este important este ca ardeii să fie foarte bine îndesați în borcan, pe cât posibil să nu rămână goluri de aer și să rămână îmbibați în acest suc propriu care s-a format. Nu trebuie să mai adăugăm nimic. Iată, cam așa trebuie să arate un borcan. Putem pune și borcane mai mari, de 320 de ml, dacă familia e mai numeroasă sau în funcție de cât consumă fiecare. Până la urmă am găsit ceva foarte fain cu care pot să îndes bine ardeii.
este acest pisăloc, sau nu știu cum să-i zic, care sigur e făcut cu alt scop. Îl avem în gospodărie de mult, dar nu l-am folosit niciodată. Chiar, aveți idee la ce se folosește instrumentul ăsta? Cred că este pentru usturoi. Așa mă inspiră pe mine aspectul lui. Dar, uite, eu pot foarte ușor să îndesc cu el. Cred că și un făcăleț ar fi bun sau o lingură de lemn mai micuță. Oricum, ceea ce este foarte important este să îndesăm bine ardei în borcan și să nu rămână foarte multe goluri de aer. E destul de dulce zeama, așa cu cantitățile pe care vi le-am dat. Dacă nu vă place ca salata să fie atât de dulce sau murătura, cum o luați în considerare, puteți să puneți mai puțin. Și eventual gustați la sfârșit și înainte de a o turna peste ardei, mai adăugați. Strângem bine capacele. Ardeii preparați în felul acesta, conservați în felul acesta, nu vor fi foarte acri și nici nu se vor altera. E bine să consumăm totuși această conservă până când se încălzește vremea din nou și se încălzește și în cămară, dacă țineți borcanele la cămară, să nu riscăm să se râncezească uleiul. Nouă nu ni s-a întâmplat asta niciodată, chiar au rămas conserve de pe un an pe altul și erau foarte gustoase când le-am desfăcut, dar ca măsură de prevenție nu facem nici prea multe, parcă mai bine să le ducem dorul decât să le aruncăm, nu? Din 2 kg de ardei gata curățați, mi-au ieșit exact 11 borcanele din acestea de 200 de ml. În fereastra care apare pe ecran găsești și alte rețete postate, rețete de mâncăruri și mai ales de conserve cu ingrediente din grădină, conserve sănătoase. Dai click și alegi rețeta care te interesează. Până data viitoare, îți doresc sănătate, că e mai bună decât toate!